Vrei să schimbăm? Salutare! Iar cu mușcături. Iar cu mușcături, da. De când nu am mai văzut jocul ăsta, este foarte Nu fain. suntem în joc, dar... Uitați-vă. Iar cum mă joc eu? Cu cine? Cum mă joc? Mă joc cu cineva împreună. Îl cheamă Adrian. Shadi Zgâmbău. Puteți să-i spuneți. Așa ar veni, da. Da, nu știu cum Adi să pun camera video. Da. O țin... Dar n-am cum. Astăzi o să facem tot videoclipul. O să terminăm jocul dacă o să avem timp. Dacă nu, o să mai facem, o să mai postăm și după mâine un videoclip. Stai că nu știu să pun telefonul să Stai, văd. știu eu. Pune un scaun aici. Da. Cred că trebuie mai sus, bă. Ca să stai. Și ca să prindă. Nu prinde. Atunci mă scos pe mine din joc. Și eu filmez. Nu, mai bine împreună, că așa... Nu. Că eu la Mariana, că poate